Ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, a anunțat că gruparea Wagner a predat aproape în totalitate armele și echipamentele militare Ministerului rus al apărării. Purtătorul de cuvânt al ministerului, Igor Konashenkov, a anunțat pe 12 iulie că gruparea Wagner a transferat peste 2000 de echipamente și arme către Ministerul rus al apărării. Konashenkov a declarat că armele transferate includ tancuri T-90, T-80 și T-72, sisteme de rachete cu lansare multiplă MLRS, sisteme de rachete antiaerene, obuze, tunuri antitank, sisteme de mortiere, blindate, cât și arme de calibru mic. Konashenkov a declarat că Ministerul Rus al Apărării a transferat toate echipamentele și armamentul și vor întreține și pregăti echipamentul pentru utilizare. Deci, ce vă spuneam eu acum o lună, că gruparea Wagner este pe cale de dispariție, s-a adeverit, este o certitudine acum. Ziua a 505 a războiului din Ucraina. Coaliția grupului celor 7, adică G7 și NATO, au semnat acorduri pentru a oferi Ucrainei angajamente de securitate pe termen lung în timpul summitului NATO de la Vilnius de pe data de 12 iulie. Secretarul general al NATO, Jens Stoltenberg, a anunțat că NATO a convenit asupra unui pachet din 3 părți care va oferi Ucrainei program multianual de asistență practică, să creeze un Consiliu de Coordonare NATO-ucrainean și să angajeze NATO, care va permite Ucrainei să se alăture alianței fără a trece printr-un plan de acțiune pentru aderare. Membrii G7, Germania, Japonia, Franța, Canada, Italia, Marea Britanie și Statele Unite, au semnat un document cadru general numit Declarația Comună de Sprijin pentru Ucraina, menit să ofere Ucrainei sprijin militar, financiar și de informații și au declarat că fiecare membru al G7 va intra în negocieri bilaterale de securitate cu Ucraina cu privire la acest document. Prim-ministrul japonez Fumio Kishida a declarat că alte țări vor avea ocazia să se alăture declarației într-o etapă ulterioară. Documentul cadru general promite de asemenea pași importanți pentru a oferi rapid Ucrainei tot sprijinul necesar în cazul unui nou atac. Zelensky a declarat că acordurile la care s-a ajuns la summitul NATO înseamnă că Ucraina va primi garanții formale de securitate, deși nici NATO, nici acordurile G7 nu oferă în prezent astfel de garanții. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ucraina și-a asigurat acorduri notabile care vor consolida sprijinul occidental pe termen lung pentru această țară la summitul NATO, iar aceste acorduri vor servi probabil ca un cadru pentru potențiale creșteri ale asistenței occidentale pentru securitatea Ucrainei. Ucraina a obținut acorduri bilaterale suplimentare de securitate și apărare în timpul celei de-a doua zile a summitului NATO din 12 iulie. Ministrul ucrainean al apărării Oleksiy Reznikov a semnat acorduri cu ministrul suedez al apărării Paul Johnson cu privire la cooperarea în domeniul achizițiilor de apărare și cu Ministerul francez al apărării privind creșterea ajutorului francez de asistență militară pentru Ucraina cu 170 de milioane de euro. Biroul prezidențial ucrainean a anunțat că Australia va trimite încă 30 de vehicule blindate Bushmaster în Ucraina, iar guvernul Regatului Unit a declarat că Regatul Unit va oferi Ucrainei o sumă suplimentară de 50 de milioane de lire sterline în asistență de securitate, inclusiv muniție suplimentară pentru tancurile Challenger. Ministrul norvegian al apărării Bjorn Arild Gram a declarat că Norvegia va oferi un pachet suplimentar de sprijin NASAM, Norwegian Advanced Surface-to-Air Missile System, inclusiv 2 centre suplimentare de control al focului, 2 unități de lansare și piese de schimb. Ministrul japonez Fumio Kishida a menționat că Japonia va oferi Ucrainei 30 de milioane de dolari în echipamente neletale, inclusiv sisteme de detectare a dronelor. Forțele ucrainene au continuat operațiunile contraofensive în cel puțin 3 sectoare ale frontului pe 12 iulie și se pare au înregistrat câștiguri în unele zone. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Bakhmut, Melitopol și Berediansk,
zona de frontieră a regiunii Donetsk-Zaporojie. Statul major ucrainean a raportat de asemenea că forțele ucrainene au obținut un succes parțial de-a lungul liniilor Bilahora-Avdiivka și Bilahora-Kurdiumivka până la 13 km sud-vest de Bahmut. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, majorul Valeri Shershen, a declarat că forțele ucrainene au obținut un succes parțial și au avansat de-a lungul liniei frontului în direcția Berediansk. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.